așa el cu ATP-ul. Nu este sănătos, dar. Aceasta este o surpriză nu numai pentru dumneavoastră, ci și pentru mine. Aplaudați-l, vă rugăm, aplaudați-l, nu stai! Hai, dați-și localitate. Dacă erau publicați, aplaudați-l. De nu se mai prea problemă. Hai că n-au bine egală, dar e întrebarea asta fără răspuns. Alea ce ești tu după aia, da? Era mai la stânga. Nu-i sănătos așa, mă. Aplauzăm, oare merită? Da. Hai, căpat, căpat. Nu vă luăm bani dacă aplaudați, să știți. Da. Am văzut că mâncăm la aia mare. Sănătos.